trezim dimineața și Tani nicăieri, așa că ne apucăm singuri să ne urcăm bagajele pe mașină. Pe ieri știam că ar trebui să plecăm maxim la 9 pentru că se lucrează pe drum și ar fi bine să trecem înainte de 10. Cu Tani a apărut, ne echipăm să o luăm la deal. Trecem de dunele de nisip de la Hundar și ne îndreptăm către ultimul pas din tura noastră, Kardungla. Gata cu drumurile asfaltate. Intrăm în bucata de construcție din nou. Și trebuie să recunosc faptul că aici, când va fi gata drumul, o să fie extrem de frumos. Cu râul și ochi în vale, după ce se asfaltează, ca să nu mai trebuiască să fii cu ochii tot pe drum la pietre. Trebuind să mai coborâm puțin pe vale până la intersecția cu drumul spre Kardung, dăm de o altă trupă de motocicliști. Dar drumul, deși asfaltat, era așa de ondulat că îi declanșează lui Mache modul de joacă. Odată intrați pe drumul de Kardungla, speram că am scăpat de lucrări, iar asfaltul era strâmb, dar decent. Până când se termină și ajungem iar pe macadam, din surpriză în surpriză, dar ar fi trebuit să știm deja asta. Iar când descoperim că nu am plecat suficient de devreme, nu ne cade bine. Un buldozer deja muta niște bolovani enormi de pe drum. Ăștia când or fi ajuns acolo? Scăpăm de bucata aia și dăm de alți lucrători, dar care nu fuseseră așa de matinali, așa că nu era blocat drumul. Dintr-o dată dăm de așa ceva. Cum naiba sunt bucăți de drum la care acum se lucrează și pe urmă ajunge aici? Zici că e circuit de viteză. Și oprim în Kardung, localitatea, nu pasul. Pe la vreo 4000 de metri ne bem Ginger Lemon Honey Tea. Cu burțile pline de ceai, ne suim pe motoare ca să mergem să ne facem poze și în ultimul pas. Pe la 4500 de metri începea motorul meu să se chinuie tare de tot. Pentru 50 de km la oră nu puteam trece de a doua. Ce se vede în față e lanțul muntos din partea cealaltă a râului Shioc. Drumul începe să nu mai fie așa de bun, dar în față, sus de tot, se vede pasul. Hai că nu mai avem așa de mult. Și dăm iar de pavatori. Au oamenii ăștia ceva cu pavatul drumurilor în locul asfaltării. Vor fi știind ei ceva.
înghesuim toți pe dreapta pentru că pe stânga e o coloană lungă de microbuze care așteaptă să coboare. Haide, încă 2-3 serpentine și vom ajunge pe drumul care se vede sus, tăiat în munte. Gata cu asfaltul și cu viața bună. Se lasă cu macadam și zăpadă. Oamenii ăștia s-au oprit aici ca să se dea pe zăpadă, ca cei de pe Transfăgărășan care admiră cascada Capra. Și ajungem în final și în pas. Dar de la început ne-am dat seama că ceva nu era în regulă. Nicăieri nu mai văzusem atâtea mașini și așa înghesuială. Ne-am dat seama că o să fie complicat cu poza. Și pleacă ficiorul ăsta în fața noastră. Ne-am dat seama mai încolo că nu era deloc șoferul care ne-am fi dorit să fie. S-a înțepenit la 10 metri de marcajul pasului Cardungla. Hai aici să ne facem o poză noi doi. Hai. Și 10.000 de motocicliști. Când ne-am trezit acolo, separați de restul grupului. Iulia pleacă pe jos printre motociclete și eu mă chinui să scot Himalayanul de acolo. Mă aliniez pe drum și în fața mea mașina neagră, care stă, dar nu trece mult și aud în intercom. Hai că merge, hai! Hai că merge, hai! Hai! Acolo pic! Hai! Hei, drept! Hai! Hai! Hai, go! Hai! Go! După ce trec pe lângă Mahindra asta neagră, se deschide drumul. Ai rușit? Da. Hai! Îi parchez pe toți pe aici. Și pe ăștia cu motoarele i-am parcat. Uite, Cătălin de șoroșa motorul. Dau de Cătălin și de Ana, care, sătui și ei de înghesuială, se pregătesc să coboare. Hai, frate, că ai loc. Hai că de aici gata. The Mighty Cardungla. Na. Ce poză de grup. În Leh facem poză de grup la garaj. Dar până acolo mai e. Și coada de mașini care aștepta să ajungă în pas seamănă izbitor cu cozile de mașini care se formează duminica la noi pe Transfăgărășan. Kilometri întregi. Uși pe mache. Hai să coborâm. Trecuți de coada de mașini, începem coborârea către Leh. Pe lângă noi treceau coloane de motocicliști mergând spre pas. Mergeți, că nu-i nimeni acolo. Dar să nu credeți că aici nu se lucrează. Ba da! Sincer să fiu, eu nu știu cum am trecut Tani prin înghesuiala aia. Câteodată mă întrebam dacă nu știe el niște drumuri.
Noi abia ne strecuram cu motocicletele și în nici 10 minute apărea și el cu mașina. Aici am făcut consiliu dacă să mergem direct în centru sau să mergem la cazare și să ne schimbăm și pe urmă să ieșim. Cât de repede să ne mișcăm, având în vedere că deja era unul. Eu nu știu dacă ăsta era drumul spre Cardungla, dar am văzut o față ale pe care nu o văzusem înainte. Mai cu mizerie și cu dărăpâneală din greu. Dar ne aliniem frumos pentru ultima bucată prin Le până la cazare. N-am avut incidente majore, dar să nu anticipăm, că se pare că aici totul e posibil în orice moment. Am făcut-o și pe asta. Trebuie să recunosc faptul că excursia asta a urcat mult în turele favorite. Ajungi la cazare, băgăm motocicletele în garaj și închidem cei 2000 de kilometri făcuți în Himalaya. Dar, așa cum ziceam, aici, la orice pas poți să o faci lată. Royal Enfield Himalayan, cu furcă ce troncănea de la început și cu scărițele puțin asimetrice. A mers până la capăt. Ne schimbăm și ieșim ultima seară în Leh, iar Mișu vrea să mănânce un rol local. Foarte interesant discul ăstora. Fiind foarte gros, nu se răcea când punea ingredientele la fript. Și nu vă uitați că a pus clătita aia pe masă, că a fost ștearsă înainte cu câteva secunde cu cârpa aia din stânga. Maioneză cât cuprinde pe principiu de lux și opulență. Țineți-vă respirația, că mai urmează ceva ce o să vă dea pe spate. Aici nu se pierde nimic. Tot ce a fost pregătit ajunge în rol. Totul. Poftă bună, Mișu. Am vizitat și dealerul local de Royal Enfield, iar când am ajuns la cazare, nu era curent. Când a venit curentul, am semnat tot steagul, l-am pus și pe Tani să scrie ceva și l-am lăsat amintire. Foarte fain băiatul ăsta. Ne-a ajutat să nu intrăm în multe încurcături și să fie tura liniștită. Dimineață aveam avion la 7, așa că la 5 eram la aeroport. Abia la 11:30 ne urcăm în avionul de New Delhi, fiindcă India.
Ajuns în Delhi, mă încumet să mă duc la obiecte pierdute. Și ce să vezi? După 2 săptămâni, recuperez cizmele Iuliei. Scria deasupra că 80% din lucruri sunt recuperate. Și au fost, așa că sărbătorim la Pizza Hut. După care, lăsăm bagajele sub pază și luăm un ghid să vedem New Delhi. Începem cu partea frumoasă, cu Palatul Prezidențial, ce are 340 de camere pe 200.000 de metri pătrați. Iar în dreapta e Parlamentul vechi, cunoscut ca Samvidan Sadan, Casa Constituției. Tot aici e și India Gate, un monument de comemorare a tuturor soldaților indieni morți în războaie. Continuăm spre Ugrasen Ki Baoli, una dintre cele mai bine păstrate fântâni în trepte din Delhi. Este considerată cel mai bântuit loc din oraș. Lată de 15 metri și lungă de 60, are 108 trepte ce coboară 3 nivele. Se spune că apa neagră din adâncul fântânii ademenește oamenii. Încercăm să filmăm câte ceva din mașină, dar aveam să ajungem acolo, pentru că am cerut să vedem și partea mai puțin frumoasă a orașului. Însă, înainte de asta, trebuia să vedem Jama Masjid, cea mai mare moschee din Delhi, a 4-a cea mai mare moschee din India și a 33-a cea mai mare din lume. Normal că a trebuit să ne descălțăm și să ne luăm niște cearceafuri pe noi. Partea rea era că ardea rău de tot piatra de pe jos. Pentru aia erau și preșurile puse prin curte, care curte putea adăposti 25.000 de credincioși. Poarta estică, poarta regelui, avea în față o piață care a fost desemnată de împăratul Mughal Shah Jahan, titlul moscheei, ca fiind piața femeilor, unde bărbații nu aveau acces. Asta pentru a preveni abuzurile împotriva femeilor. Ceea ce ni s-a părut ciudat e că ghidul ne-a spus că e permis să facem poze în sala de rugăciune. Am făcut vreo 2, dar mai pe ascuns. Sala de rugăciune are 3 domuri și e străjuită de 2 minarete de 41 de metri înălțime. Gata cu religia. Să intrăm în concretul zilei normale în Delhi. Pentru asta, Ali, ghidul nostru, aduce la poartă 5 rickshe și ne duce în cea mai mare piață de mirodenii din Asia, Kari Baoli. Drumul până acolo însă trece prin Old Delhi, un cartier pe care recomand să-l vedeți măcar o dată. La fel ca Africa, te face să apreciezi ce ai acasă. Piața de mirodenii însă te lasă cu gura căscată. Toate condimentele pământului sunt aici. Asiatice, orientale, africane, ce vrei sau ce nu știi că există. Străzile? Păi cam ca prin Kathmandu. Rețeaua de cabluri e tot acolo. Mă mir cum mai stau stâlpi în picioare. Terminăm tura cu un masala tea în pahar de lut. Fain de tot. Iar la plecare îl aleg pe feciorul ăsta. Cred că avea 1,5 metri, în șlapi și cu o bluză dungată de la urmele de sare de la transpirație. Să nu vă imaginați că am fost gârciți cu oamenii ăia. Cred că le-am dat cât câștigau într-o săptămână. Era fascinant cum se strecurau prin trafic la mustață. Știau exact cum să treacă și să nu rămână loc nici de o palmă. Terminăm seara într-un restaurant cu muzică live, unde lumea se distrează cam ca la noi, fără stres. Hai, fiți veseli! Fiți veseli! Veseli! Eram rupți. Cristi! Cătălin! Fiți veseli! Hai! Fache! Nu vă mai zic că nota a fost de vreo $230 pentru 9 oameni. Super decent. Oboseală mare, mâncare bună, ce să faci? Nani în aeroport. Ne îmbarcăm fericiți în avionul de München și băgăm câteva ore de somn. Aveam de zburat o noapte întreagă. Ajungi fresh în Europa, băgăm și noi un brețel și o bere, înainte să ne despărțim de Mache și de Cristi, care zboară la București. În aeroport în Sibiu ne aștepta o mare surpriză.
Ce bine că ați venit odată! Namaste! Ia ține, Lucy, ține! Servus! Lucy! Oh, salut! Servus! Iulia a reușit să iasă prima, că pe noi ne-a luat vameșul la control. Bine că n-a verificat bagajele, că dădea de cucri. Vă lua garda? Da. Trăiți, bine ați venit, salut, salut, servus, servus. Salut! Bine ați venit. Ai, bă, e o poză bine! Salut! Bine ați venit! Hei, salut! Na, cum e? Super bine! Adevărul e că s-a terminat așa de fain excursia asta cu familiile și prietenii așteptându-ne la aeroport. Ne vedem în tura următoare.